Ai regretat vreodată că ai plecat de la Roast Battle? Bă, da, acum vreo 3 ani am început să vorbesc cu nevasta unui comedian, că mi-era cumva mic și ne-am futut. S-a dat greu. Care e cel mai underrated și cel mai overrated comediant din România? Știu că e femeie, dar pot să zic. Apropo de asta, Mincu, pentru ce sumă de bani ai renunțat la tot ce înseamnă stand-up? Salutare și bine v-am găsit la Truth or Drink, emisiunea la care spui adevărul sau pleci manga acasă. În această seară îi am alături de mine pe Florentin Păune. Salut! Și în premieră la mine pe canal, Alexandru Mincu și Dan Frânculescu. Când l-a lovit mașina? Cum vă simțiți prima oară la mine pe canal? Fantastic. A fost o întrebare de boschetar asta. Place, mai cald decât afară. Semi-decomandat, central, Îmi place aproape de foarte metrou. mult, da. Să rămână. Ne întrebai pe amândoi sau erai politicos? Nu, trebuia să bei aici. Bă, dar tu și cu Antena 1 de mi-ai zis Alexandru Mincu. Și Pro, de fapt, mă posta Alexandru Mincu. Deci nu era nici Alexandru Minculescu, Da, nici nici Mincu Alex. cum sunt la Da, stand-up. da. Și nu am înțeles de unde e asta. Dar parcă ai zis la un moment dat. Nu că le-am zis, le-am zis de 4 ori. Guys, nu, am spus Mincu. Mai mulți oameni au spus asta, au transmis mai mulți oameni. Nu aveți idee câte show-uri am avut eu în care era etichetat tata, că pe tata îl cheamă Florin. Asta e că tu Și nu mai zicea tata, ai show la Oradea, că mi-au dat acolo. Era tare să vină mai multă lume la show-urile cu taică tu decât... Oh, nea, Florine. Ia zi-o pe aia, Florine. trimiteți-l pe la mic să vadă. Și că tot vorbeam de show-uri, nu uitați că ne vedem luna asta cu cele mai tari show-uri de stand-up la Bacău, Iași, Ploiești și București. Ne vedem acolo. Bilete pe Ia Bilet. De data asta avem o ediție specială. Prima oară un invitat a ales să nu bea pentru că a renunțat la alcool, Frâncu a renunțat la alcool și lui o să îi punem niște chipsuri cu un sos din ăla picant. Căcat. Dacă mai rămân, Nu, că trebuie să nu-ți placă. dacă mai rămân chipsuri, că eu le bag cu bere, știi, până... A venit influencerul ăsta, a găsit mâncare gratis, că ăștia la rost. E, dacă îmi dați Hello guys, am găsit un loc mișto. Când veți voi, puteți să trageți câte un cartonaș din ăla. Eu pentru Frâncu încep eu. Ok. Hai de capul meu. L-ai pus special în ordinea asta, nu? Frâncule, ce te deranjează cel mai mult la mine? Că râs ca prostul la glumele tale uneori. Uite cum ai râsat din ea la prima dată. Dar nu ca prostul. Zici că m-ai făcut Serghei Mizil. Să fiu total sincer. Apropo, tu îl faci bine să le pe Serghei Mizil. L-ați văzut cum îl faci ăsta pe Serghei Mizil? Cum îl faci pe Serghei Mizil? Impecabil. L-am făcut Serghei Mizil acum tânăr. în 2016, l-am puii mei. Și Serghei Mizil tânăr și Serghei Mizil actual. La sketch-uri cu Bendeac. Pe YouTube. Ăla tânăr. Ăla tânăr era funny. Excepțional, bă, Mizil. Puneți link-ul dacă e în comentarii. Odată l-am burit eu fără Ricu, acum fetele singurele, înțelegi, se bulesc între ele. Ce tare, nu știu. Da, mi-a plăcut. habar n-aveam. Am făcut personajul la Mizil, m-a sunat Drăgulin atunci. Trebuia să-l fac altcineva și nu știu, n-am mai putut ăla să vină, s-a îmbolnăvit. Și a zis, bă, micule, poți să-l faci pe Mizil? Și zic, nu știu, frate, nu-l văzusem așa să studiez, nu-l imitase. Și filmarea era în 3 zile și m-am uitat în ziua aia, cred că 8 ore pe YouTube la Serghei Mizil. Că mi-a zis, bă, trimite și o filmare, că trebuie să vedem dacă poți să-l faci. Și m-am uitat 8 ore la Serghei Mizil, am trimis o filmare și mi-a dat că a zis, da, ok, hai să vină. Și când m-au văzut alea, când am intrat la rulotale, a făcut aia de la make-up. Să-ți trăiască familia ta, Drăguline, altul cu mai mult păr n-ai găsit. Că trebuia să-mi facă chelie. Au pus și la chelie au pus 2 tuburi de gel, 2 cutii de gel cu niște chestii, știi, prins într-un fel ca să vină chelia. Deci am muncit aia, cred că 2 ore să-mi facă chelie. Și i-a plăcut lui Bendeac foarte mult cum îl fac și pe loc am mai scris și am mai adăugat replici și m-am luat în alte sketch-uri să-l fac pe Mizil. Mi-a plăcut și mie, a fost foarte mișto perioada aia. Câtă muncă și eu bubui cu aia, cu nu știu. Nu știu. La festivalul Râs ca prostul, mai plătim mai prost decât pe alți comedianți. Da. Asta unde le punem, Milate? Ia vezi, mă, că am început să mănânce chipsuri, Frâncu, poate pune și niște sos pe ele. Ai regretat vreodată că ai plecat de la Roast Battle? De unde îți plec? Din juriu, da, din juriu, nu înțelegeam. Ai regretat vreodată că ai plecat de la întrebările astea? Nu noi, clar. Moise. De la Roast Battle? Nu, mă, nu, doar în pula. Fost formulată foarte evaziv, credeam că am plecat de la vreun spectacol sau nu. Nu de la fenomenul Roast Battle. Stai așa că o să-l întrebăm Dar dacă ai oamenii în regretat. comentarii N-am plângeau. plecat niciodată de la Roast Battle pentru că tocmai am lăsat
Hashtag Roast Battle pe care îl găsiți la preț la roastbattle.ro. Tocmai ce ați ratat reducerea. Da, asta e, că e cumva o controversă asta când ați plecat voi doi de la Roast Battle. Adică toată lumea în comentarii. Aproape la fiecare episod de ce nu mai sunt Păi da, frățioși cu văd că Nicolae. ei regretă. Am văzut asta atâtea zic, comentarii. pentru Nu, oameni. noi ne-am apucat de stai puțin și ne facem ăla. O să fiu la finalul de la Roast Battle. Că m-am dus să fac reclamă la jocul Roast Battle, pe care îl găsiți pe roastbattle.ro la prețul promoțional de 150 de lei. Tu, Mincu, ai ceva de... TV inclus. Apropo de asta, Mincu, pentru ce sumă de bani ai renunțat la tot ce înseamnă stand-up? Wow! Și Vreți să mă nașpa zici, poate să dau sunteți. acum. Ce nașpa? Cum ar fi să zic 300 de euro? de cât? Am mai avut întrebarea asta la primul episod și pot să zic pentru cât a renunțat Dobrotă și Popinciuc. Dobrotă a zis știu. parcă 1 milion Nu cred că era. sau nu, de la 100 de mii, de la 100 de mii ar lua în calcul. Iar Popinciuc a vrut să zic Popinciuc 100 de a mii, dar nu zis- știa conversia. Da, Popiciuc a fost la jumate, orice Dobrotă jumate de bani. Hai să mă gândesc, Bă, dar îmi place foarte Real mult să fac vorbim. stand-up. Chiar îmi place foarte mult să renunț, e nașpa. Dar probabil aș putea. Mă duc, fac surf, stau pe plajă. Dar vezi că spune stand-up. O să faci alte mii de forme de comedie. Că cu îmi Nearilu place poți să faci în stand-up. continuare, dar Da, nu o să poți să faci stand-up. Păi, crezi că mie îmi place cel mai mult să fac asta acum? Dar asta ți pare formă de comedie? Scuză-mă, vrei să repet? Da, și ce să fac? Să fac ce? Diverti, sketch roast, comedy? îți face roast-ul, de exemplu, sau altele. Păi și nu intră la stand-up? Râzi ca prost. Roast nu intră la stand-up. Intră sau nu intră? Cred că intră la stand-up. Intră. Ce s-a gândit ăsta? Că Stand-up dacă... comedy, mâna mea e stand-up comedy, nu e doar că stai în picioare, nu înseamnă că e stand-up roast-ul. Nu e... Hai mă, dacă mai puneți 50 de mii, renunț și la... Ba, aș renunța pentru 4,7 milioane. Ok. Euro. Te-ai gândit și la taxe sau de ce 4,7? M-am gândit că poate dă cineva. Poate un milionar excentric care zice vreau în viața mea, nu mai vreau să-l văd pe Mincu. Da. Fix aia e suma pe care a plecat Florinel Coman de la FCSB, 4,7 milioane. Când a renunțat la fotbal, Așa a renunțat și la Tot ca să lasă de comedie, nu bă. Deci un dinamovist dacă vede asta. vreau să iau de aici, la comun. Da. Ia de acolo. Da. De acolo răspundeți amândoi. Hai că începem, s-a dat greu. Care e cel mai underrated și cel mai overrated comediant din România? Underrated. E greu cu underrated. Mă gândesc că trebuie să fie underrated unul care face de mult cunoscut. Și care mi se pare cel mai underrated? Și mi se pare comedian Radu Isac. Știu că nu mai e în Și eu mă România. gândeam la Radu Isac, da. El mi se pare cel mai bun comediant, stand-up comedian, punct. L-am văzut de câteva ori și în ultima perioadă și e... Dar nu știe lumea de el. Face în engleză, acum s-a dus în altceva, da. Da, și l-a face extraordinar. Dar e în România, este om din România. Că e Băi, întrebarea e din din România, e din România, pula da. mea. Nu se deglie, mă, nu cred că... Hai să zicem cine face. Uite, oamenii se uită la emisiune și i-au văzut, poate, în episoade, se uită pe YouTube. Hai să luăm din ăștia Poate care să uite și la profesează. Isaac foarte bine. Nu, ăsta e răspunsul meu. Ok, și Din overrated. ăștia care fac în România, nu, underrated îl consider pentru că nu face încă foarte multe, dar nu știe lumea cât de bun e Bighe, care momentan e pentru comedianții mei preferați. Bighe? Punct, da. Face stand-up? E prima oară stand-up a făcut. Eu zic comedian. Manuel Bighe, de la Impro? El la prima oară când a apărut și a bubuit, a apărut la Ai Umor, da. Face roast. Și am urcat pe la Open Mic. De ce nu știu? Câștigă roast battle și după tocmai ce am Dar stat- urcă, tot- gen, tocmai- are seri de stand-up? Tocmai am stabilit că roast-ul e stand-up. El a câștigat roast battle, deci pula mea. Dar are show-uri, face show-uri. Bă, o să facă mă show-uri, dar e comedie. Băi, de cine vrei să zic să mă rog, zi odată că pula mea. Vreau să mănânci sosul ăla, uite, nu să mai cu Nu, mă, Bighe nu. și cu Radu Isaac ca un Da, Bighe politician, mi se pare futus comedian. Daniel Băluță, ce ești? Comediant underrated. Și comediant overrated. Poți fi oricine, poți fi Popinciuc, poate să fie. Aici sunt mulți. Mulți sunt overrated, în frate, habar n-am. Overrated mulți? Păi zi toți. Zi top 3 overrated. Zi toți, ca să bagă sosul ăla. Jumătate de industrie să Bagă sosul ăla. Da, la tine, Mincu, cum e? Cel mai underrated Toma. Ok. Ok. Înțeleg, da. Dar ți se pare underrated? Că mi se pare foarte apreciat. Sau tu zici ca Băi, eu mă gândesc ca așa, scară, că dacă nu? Toma își pune un... Eu așa o privesc, din punctul meu. Dacă își pune un show singur, în orice oraș. Toma și cu mine. Mă pun și pe mine la asta. Câți oameni strângi, știi? Versus Toma și cu mine. Overrated...
Când o să beau. Știu că e femeie, dar poți să zici. Hai că beau. Hai că beau, că... Hai să luăm altfel. Hai să luăm. Și după, în cinstea lui. Asta e pentru... Hai să luăm altfel. Mie overrated mi se pare orice comediant care e mai mult influencer, dar de fapt când se suie pe scenă îți dai seama că nu e comediant și nu râzi. Dar aduce mai mulți oameni decât ar trebui să aducă prin comedie și cu asta. Exact. Da. Și sunt... Vodera și sunt, le Doamne de sănătate. Haide, altcineva. Iau eu una de la comun. Ai șansă să participi la înmormântarea oricărei celebrități din România. La ce înmormântare alegi să te duci? Mie mi se părea o înmormântare șmecheră, aia lui Iliescu. Că la câte glume s-au făcut și așa, era șmecher gen să fie acolo. Da, să Pentru mai eveniment. dai câteva. Da. Care era oricum pregătite. Adică... Eu aș merge la Loredan la Grozac, că sigur nu miroase. E îmbălsămată, așa se vede că este... Și sigur e undeva la Madame Tussauds. Da. Adică nu e atmosferă creepy, e frumos, se fac Se poze cu ea. dansează, se distrează, papac, da. Pe Loredana nu o înmormântează, o reciclează. Exact, cred că își pune și filtre. Da. Văd să fie ca păpușile alea să danseze sau ceva, știi? După ce îi arunci bănuți, dansează așa un pic. Fire. Da, nu o să moară niciodată, Lori. Așa. Da, rămâne istorie oricum. Hai să mă gândesc. Gândește să fie mâncare mai bună. Da, La unul de șefi, la master șefi. Nu, vreau la un manelist. Ăștia au mereu o mâncare foarte bună. Și La opulență și așa. Că și că la Carco Știugu și cum era Rilo ăla. Și cu facă pizza. Nu, îl carca pe casetofon, așa că era murit la un moment dat cu stand-up-uri. I'm getting my homie like a fucking boombox. Și când te duci cu tablele la o bere, așa, deci da. Îl vergi pe... E concurs de câte care ține mai multe duble. Îndrăgitul interpret a fost depus pe raftul 3 de la... Când moare un actor, e depus în teatru, undeva, ca să-i aduci un ultim omagiu. Unde ar fi depus Adrian Minune? Cred că la Cocoșatul ar depune. La Nesandu, între ale, știi? Nu văd în România să fie, adică aș fi frumos la Betlehem, să fie minune până la capăt, știi? Să fie un omagiu acolo. Și în a treia zi a înviat și mare Bairam a început. A înviat! Și în a treia zi a venit băieții cu boxele. De la Vislaim. O dedicație de la Efraim. Domnule Ia zi, te Frânculescu, rog. ce alege între a petrece 24 de ore cu Oana Roman într-un escape room sau o oră cu Bianca Drăgușanu într-o cabină de bronz? Ca paranteză, cred că orice încăpere cu cred că e un escape. Eu aș spune că there's no escape. 24 de ore cred că e ok, dar abia după 48 de ore intri în perioada aia critică în care îi se face foame și începe să mănânce ori. Mie mi-ar fi frică să nu mănânce dracu picioare. 24 de ore cred că te înțelegi cu ea, îi mai dai pâine uscată, îi mai dai mărd în mână, știi? Intervine fasting-ul la nasol. Da, Survival instinct, știi? Îi se face alb ochiului așa. Și e... Măi, ai spus Oana Roman într-un escape room și... 24 de ore, o zi 24 de întreagă. ore și... Escape Și Bianca Drăgușanu... cabină de bronz. Bă, așa alege Oana Roman, pentru că, Doamne ferește, se întâmplă ceva, măcar se întâmplă ceva cu ceva viu, știi ce zic? E... Care mișcă. Măcar mișcă în direcția în care a vrut Dumnezeu, creatorul nostru, știi? Plus că cred că ar fi un potențial content material, adică dacă ar fi să alegi oricare din experiențe să faci, cred că mai mult material scos în 24 de ore cu... Bun. Truth or drink. Minculescule, dacă ai avea o fată, pune în ordine de la bine la rău potențialii ei parteneri. Eu, Mălăiele, Birtaș. Bă, ce mișto! Foarte bună întrebare, extraordinar, mai ales când îmi doresc fată. Păi cuvântul meu, e prima oară în viața mea când îmi doresc copil și îmi doresc fată să fie. Deci, de la bine la rău. Ca să cum ai zis că mai convins, ești homosexual. Mai convins, ești homosexual. De la bine la rău. Între tine, Mălele și Birtaș. Și Birtaș, da. Care te-ar supăra cel mai tare dacă zice, bă, tate, uite, bă, deci nu stai puțin, nu te gândi că ieșim la 12 ani cu ea. Da. Faci 18 ani, spune, tate, uite, eu sunt în Cannes, pe o barcă cu... M-ar supăra cel mai rău Mălăiele. Ok. Pentru că e mult prea aerian. E mult prea căscat. Voi nu știți cum e să mergeți cu el. O lasă însărcinată. Nu asta, nici nu mă duc în zona aia.
Știu că și au un alt copil de crescut. Da, corect. Bă, deci n-ai cum, este efectiv. După, el da și băiat bun, e de casă, dar Tu ai văzut cum se îmbracă? problema asta e că ascunde el niște chestii, sigur. Birtaș pe 2 și tu ai fi pe 1. Deci de la... Nu, am luat-o eu de la rău la bine. Tu ai luat la rău la bine. Bă, sunt măgulit. Da. Mie și mie de Birtaș mi-ar fi frică că... Nu știi, ăștia ascund ceva foarte... Ce ai alege? Să devină Nicolae mai prost sau tu mai deștept? Cumva ești făcut... Ăștia au vrut să... Ce au vrut să zică? Aș prefera să fie Nicolae mai prost. Asta e din întrebare. Da, adică e prost, ok. Care e cea mai mare greșeală a ta? Regrezi un moment din cariera ta? Care e cea mai mare greșeală? Te-ai dus la emisiune la care nu voiai să apar sau ceva. Nu, văd. În afară, Uite, o să zic din carieră, care a fost o greșeală și mi-am dat seama foarte târziu. Deci era 2016 când am făcut câteva sketch-uri la Împuii mei. Se plăteau foarte prost. Și în 2000 foarte, da, se plăteau, dar foarte prost. Ok. Și aveam eu, fusesem cumva educat și în școală și între noi că trebuie să ceri mai mulți bani, adică am avut chiar profesorii ne-au spus asta, cereți drepturile, cereți banii, cereți nu știu ce. Și în 2017 m-a sunat producătorul de la Împuii mei și mi-a zis, bă, Mincule, uite, vino să faci Serghei Mizil și mai multe. Adică a fost la modul, îți dau că te-a plăcut, Mihai, fă multe. Și am cerut de 5 sau 7 ori mai mulți bani decât mi-a oferit. Și el a zis, bă, nu, what the fuck, faci mișto? Și a zis, nu există, nu discut. Și a fost o greșeală, clar. După aia s-a făcut Băieți de Oraș, s-au făcut, și adică dacă aș fi fost acolo, cred că mi-ar fi fost mai bine, clar. Ca vizibilitate, ca Aveai mult mai multă expunere. poate relație cu Mihai, cu Drăgulin, cu filme, adică aia a fost clar o greșeală, că am zis eu la vârsta aia, banii, că arta... Da, și automat te ziceam că e răspunsul la două. Practic, dacă regrezi un moment din cariera ta, ăla ar fi, nu? Din carieră ăla, clar. Ăla a fost o greșeală. Pe de altă parte, uite, mă gândeam, eu, dacă dă cineva bani foarte puțini sau să aleg între am dat foarte puțin sau o face pe gratis, eu aș alege să fac aia pe gratis, pentru că după aia l-am la mână. Da, așa dacă îți dă un ban, parcă s-a închis tranzacția și băi, eu ți-am dat cât am avut. și tu Așa unde dacă fac simți ți-am făcut o favoare, la un moment dat poți să-l... Înțeleg ce zici, dar îți spun sigur că nu interesa pe nimeni că Nu ai la interesează mână. pe Adică nimeni, omul dar- și-a făcut treaba cu tine și dacă tu nu mai ești relevant, n-are nevoie de tine, că-ți datorează, nu se Ăla, întoarce dar nimeni la tine. cumva... eu cred. prefer decât să dea, măi, cu 500 de euro îi caci, știi ce zic? Sau vorbesc de sume din astea. Bă, nu erau niște sume foarte mici pentru un sketch. Bă, da, acum vreo 3 ani am început să vorbesc cu nevasta unui comedian, că mi-era cumva mic și ne-am futut. Crede-mă că mi-ai fi făcut un bine. Dacă aflam. Aia e cea mai mare greșeală, am stat prea mult. Am stat mult prea mult în relația aia. Eu o să trag la temă, nu știu dacă ca cea mai mare greșeală mea sunt foarte multe, dar aș zice că m-am apucat târziu. Nu cred în prea târziu, dar mi se pare că mult mai târziu decât ar fi trebuit să mă apuc de comedie pe bune, știi? Pierzând un timpul cu altceva și făcând să râdă oamenii în celule mult mai mici decât ar trebui, știi? Până să-mi dau eu seama. Și să leagă și de carieră, că asta regret că m-am apucat un pic cam târziu. Dar nu-i regret de la mamă că n-aș putea schimba sau pula mea, știi, mi-am tăiat mâinile sau mai știu eu ce. Dar cred că putea fi mai rapid. Ia zi, Frâncule, ce soluție ai pentru cei care vor să joace jocul Roast Battle, dar nu știu să citească? Să se bucure în continuare de show-urile lui Nathan Tic. Să nu investească bani în ele, nu să împace în lume. Care e celălalt prenume al meu? Știu că zice pe scenă. altă material. temă, asta că nu. Corneliu. Când vreau să știi cum mă cheamă. Deci nu știu ce îl face mai bătrân, anul în care s-a născut sau Corneliu. Corneliu. Tu mai ai un nume chiar? A ta? Dacă aș trece printr-un cancel, te-ai mai afișat cu mine? Cancel? Mamă, ok, am crezut că ai citit cancer greșit. Eram, uite, de suntem aici. Da, dacă ai trece printr-un cancel, așa, dacă m-aș mai afișa, bă,
Depinde de motivul pentru care Depinde ți-e de cancel, cancel. da. Adică, serios, dacă, gen, nu știu, ai luat porumbei care mergeau la universitate și ai aruncat să zboare, clar n-aș mai putea să mă afișez cu tine. Nu știu, de exemplu, dacă urinez pe birtaș în timp ce doarme și se pune pe internet, Putem să punem a doua zi show. îl punem reel, îl facem reel. Nu eram să devin obicei de promo, bă! Era deshidratat. Și birtaș spune în gargară. Bă, depinde de cancel, dar noi nu prea am avut în România așa un cancel de să nu te mai afișezi. Adică ce poți să faci la premiile Uniter, să te duci să-i dai o palmă lui Victor Rebenciu care e în scaun cu rotile sau ce să faci? Dintre toți concurenții, stai puțin, cui i-ai interzice să mai urce pe vreo scenă? Bine, asta se presupune că știu cum îi cheamă. Au fost Descrie-ne. Descrie-ne, zine despre el. foarte mulți. Foarte mulți? Ok. Nu sunt foarte mulți concurenți care nu sunt neapărat din open mic, care așa din... A fost la un moment dat unul nebun, a fost primul din episod, pe la jumătatea sezonului 1, unul care era și părea violent așa, era așa tot, avea zero umor și vorbea și un pic gâjuit și bă, de nebun. Noi l-am luat că părea un pic nebun, dar poate că face un pic fun, dar a fost doar cringe momentul, nu... Păi și întrebarea mea asta e acum că se și filmează. De ce încurajezi când vezi că e nebun să vină la mine la open mic după? Că de la stai puțin doar genul ăsta mi-a venit. Că am văzut oameni la stai puțin super ok și după n-am mai venit la open mic, știi? Pur și simplu eram, bă... Dar eu credeam că invers, că noi vă rugăm pe voi să ne mai trimiteți la oameni de singur, să la stai puțin. Bă, dar tu ai postat niște faze de la The Full Cu doamna aia. mega dubioase, ți s-au întâmplat, a venit o doamnă care părea străzii și încă ceva ai mai avut și eram, ce se întâmplă? Aia cu doamna, ai fost rău, frate, ce ai handle-uit-o. Nu știu, frate, dar zi-mi, eu nu chiar m-am N-aveam gândit. E din poliție, de unde ai Asta, da, fix de la poliție. Experiența cu poliția m-a experiența? ajutat. Dar nu, să diluiești o chestie de asta, să Dar, o sincer, gestionezi. Că poate nu știi toată faza, deci l-am prezentat pe tătarul pe scenă și m-am dus până la baie acolo în grill room. Și când am ieșit de la baie, am văzut că tătarul s-a uitat ușor la mine și că n-avea microfonul. Și cum am uitat, era una care s-a pus, o femeie random s-a pus așa pe scenă, eu vreau să cânt. Nimeni nimic. Și am urcat direct pe scenă să văd despre ce e vorba, ea nu voia să plece, cineva a încercat să o dea afară, vreau să cânt, țipa pe acolo. Am intrat în vorbă cu ea, a început că sunt bolnavă, că nu știu ce, că soț, eram, doamnă, e un show de comedie afară și n-a vrut. Și după eram, ok, hai să cântăm, ce melodie vrei să cânti? Și ne pune ăla de la sunet, m-am pus cu ea și singurul moment în care mi-a fost frică e că am vrut să-i țin eu microfonul și am las mus. Și a fost că, bă, dacă tu n-am nici microfonul, asta poate să zic orice și era și plin, știi? Adică ăla a fost singurul Cum ar fi moment să aflăm scary. că e un stand de imagine al lui Păune și că de fapt ea era maică sa, ca să dai el bine așa Nu te mă uitam că după aia mai pus ceva, ori după ori înainte. Da, a fost la un show, era o doamnă care cred că băuse puțin mai mult decât trebuia. Cum am urcat, a zis foarte tare, ăsta cine? Și La open mic sau show? La show. Și eram, doamnă, v-am amuzit, adică măcar așa dacă spuneați mai la ureche, știi? Uite, ăștia s-au obținut, știi? Am încercat câteva glume și după ea a zis ceva și am zis, acum vreți să vă și explic glumele, adică cumva... Mi-a fost mișto. Oamenii au fost cu mine, știi, da. împotriva ei. Ne mă uitam ce se întâmplă acolo, frate. Adică ai avut o, știi, when you're having a bad day. Da, a fost la 3 zile diferențe oricum. Da, adică cred că te-ai întrebat așa, te-ai uitat în sus și ai zis, bă, ce se întâmplă? Da, noi deja nu mai eram... Dar și la Cârje care s-a suit ăla să... Dar chiar, vezi ce... Super dubios. Superbă. Dar chiar că la... Dar a reacționat perfect Cârje. Asta și Dar tu făcut știi și ce a eu. făcut? Că a luat microfonul, s-a dus cu microfonul în spate și din spate îi țiparul ăla na. Tipic Cârje. Nu pot să Dar mă el s-a fac. oprit în spate. Deci eu cred că eram la aviatorilor, man. Nu înțeleg așa cum mă vezi. Care e cel mai wild comentariu de hate pe care l-ai primit? Azi am primit comentariu, am pus o bucată pe... Chiar de azi e? Că te-a dat prin screen-ul ăla, excelent. Azi este pus, acum am pus o bucată de crowdwork de la Club 99 care este absolut superbă, deci n-ai cum să zici că nu sunt funny, n-ai cum să zici că nu e funny bucata, n-ai cum să nu zici că ceva... Și plus că bubuise sala, că nu eram acolo zile și luam. Am avut la show o tipă din Republica Moldova și numele ei era Jale. Am interacționat cu ea, am vorbit, numele mic, Jale mi-a arătat buletinul. Făceam niște glumițe cu sala, hi, până când cineva din sală mi-a zis, vezi că ai o englezoică la show. Și chiar era o englezoică, erau de fapt două englezoice, pe una o chema Anabel, n-au înțeles nimic, am început să fac stand-up în engleză, să vorbesc și cu ele, să le explic relația dintre Moldova și România și hashtag-urile Basarabia România. Și când vorbeam în engleză,
Cineva a zis, bă frate, nu mai înțelegem noi. Și zic, cum te cheamă? Ion. Ha, zic, cel mai potrivit nume să nu înțeleagă engleza e Sărutaglia, nu știu ce, sau așa. Și am început să-i explic, uite, zic, Moldova pentru România sunt ca niște verișori. It's not okay to fuck your cousins. Că iese Ion. Bă, mișto, totul s-a legat. Băi, e superbă bucata, e pe canalul meu de YouTube, la Mincu Stand-Up Comedy. Și am primit acum 19 ore. Stăteam super comod pe canapea și aveam telefonul și scris cu diacritice. Cu virgulă, frumos, în frază, mișto. Este Adrian Nicolae care scrie. Stăteam super comod pe canapea și aveam telefonul la încărcat. Dar m-am ridicat special doar ca să-ți transmit că m-am uitat la aproape toate clipurile cu tine și n-am râs niciodată. Cred că nici măcar n-am pufnit pe nas sau zâmbit vreodată la ce spui. Nu înțeleg cum râde lumea la replicile tale în afară de ironic. Și altul a zis, da, nimic amuzant, ba din contră. Și unul a zis, bă, dar cum dracu te-ai uitat la toate clipurile? Adică dacă n-ai râs, de ce nu te-ai oprit la primele 2-3? Ți-ai dat seama? Altcineva a zis, dacă nici la Mincu nu se râde, las-o dracu de treabă. Și eu am dat reply și eu stăteam super comod până când a trebuit să o rog pe mama ta să se dea la o parte ca să-ți răspund la mesaj. Apreciez. Mersi. Până la urmă mi-a făcut vizualizări. Și acum da, sunt curios ce-ți răspunde. Așteptăm să vedem. Mai aveai și tu de răspuns la aia cu Că era comentariu. comună, da. Da, era comună. Ai cu comentariu? Da. Cel mai wild comentariu de hate? Da, dacă mai ții ceva aminte, la stai puțin sau ceva. A fost unul acum, că era wild, da, unul care a scris cu multe, era cu săracul Frâncurescu, că pare nebăgat în seamă, că ceva că cerșește atenția oamenilor și era cu multe puncte de suspensie, cu aoleu, era așa Era foarte dramatic. Era o văicăreală, dar foarte, foarte dramatică, tot așa părea de la un om care, bă, nu te uita dacă nu... Nu sunt așa multe, dar am mai avut, da... Mesajul ăla parcă l-am vizualizat că cu multe punctelețe așa. Da, era Știi, foarte atent. e hate-ul ăla până Exact, da, deci că sunt puse în țepe, așa cu ele Exact. sunt... A avut în Misoginul live. ăsta, m-a abuzat animale, A ăștia avut în clasici. direct, în timp ce filmam de la Bianca Drăgușanu, care se uita și eu uite-l pe ăsta, mă. S-a îmbrăcat de la mort și vorbește de mine. Da, ce fain a fost aia, da, Da, era foarte, eu uite-l pe ăsta, adică aia era swag-ul, știi? Care e cel mai ciudățel comediant din România? Ciudățel? Birta și Impona, dar nu ciudățel, ciudate fac ca om, deci nu mi-aș lăsa nici câinele cu Birta și în cameră, frate. Și copilul, nu. Deci Dar el l-a preferat Birta lucrul mălele, știi? Da, Birta și trebuie criogenat. Asta spune multe despre mălele. Eu am dormit cu Birta și în cameră, eu am dormit... Lasă, acum el face pe victima, că el de fapt de fiecare dată vrea să doarmă cu Birta și în cameră, la cușetă tot cu Birta și de guilty pleasure acolo. Stai să ștergem asta paranteza amuzantă. Stai să mă ameni să râdă din comentarii. Așa, Mincolescu, urmăriți-și pe canalul lui. Eu am dormit cu Birta și în cușetă, mâncava și în cușetă, în vagon de dormit. Și eu nu mai vreau. Mănâncă lucruri ciudate Birta, nu știu, nu e om. Nu e, e ciudățel așa cu tot, dar e un personaj funny. E foarte funny și face cea mai bună voce de neamț bătrân pe care am auzit. Face multe personaje foarte bune. Numai personajul lui în viața reală nu-l face bine. Lui nu este realitatea. Nu este realitatea, da, nu e adaptat la realitatea. Dacă vrei să facă orice altceva, da. E născut foarte târziu. E ăla care se duce la o femeie dacă cred că ar agăța-o cu replica Îți plac anotimpurile? întreabă de asta, îți Plac zilele săptămânii? Doriți să întreținem relații sexuale? Poți să ștergi orice apariție a ta de pe internet și din memoria oamenilor ce ai șterge. Orice apariție. Orice. E asta, că asta chiar a fost decentă astăzi. Orice clip, orice emisiune. Care e specialul al tău, mă, care a fost super de căcat? Care mă glumesc? Se gândea Aveam mai multe opțiuni. Crede-mă că eram între pum sau replică. Eram, stai. La pe unei e același lucru. N-am o apariție, n-am ceva anume de șters. Nu e ceva... Nu. Păi, adică mi se pare... Ok, atunci O evoluție dacă doar. n-ai șterge nimic, care ar fi de care ești cel mai mândru, cea mai... Da, bună ce n-ai apariție, șterge? Ceva care... Cel mai chiar mândru îți este ultimul special, Părerea ta contează, care e pe Comedy Box integral. Cel mai bun material al meu de până acum și îmi place, e mișto și... Dar cred că întrebarea ar fi dacă ți se șterg toate și îți rămâne unul, nu? Cam asta place. e. Cam asta e. Să alegi să rămână unul? Da, ăsta ar fi, nu? Adică să... Ăsta sau când am făcut dansul pinguinului la universitate, la
tine, Frân, cu ce vrea să rămână? O singură chestie, dacă ai putea să păstrezi doar una. Să rămână Da. din ce au fost până acum, nu? Da. Un roast, poate, sau ceva. Aș vrea să rămână ăla, roastul meu de l-am făcut cu tâmpițe ăștia la comics. Dar mi se pare cel mai bun roast la care am fost. Ok, da. Adică Da, cel mai, a fost cel mai foarte bun, tehnic da. și cel mai bine scris roast din toate roasturile. Că toată lumea a fost A fost excelent, bubuială da. la roastul ăla. Mai puțin unul în care s-am bătat, dar nu contează să facem numele aici. Că e tovarășul nostru. Prietenul nostru, da. Dar da, ăla, clar, că mi se pare, așa, pentru orice om care apreciază roastul, e o bucurie ăla. Sau... Noi am mai făcut asta în primul episod, înainte să ne luăm la revedere, pentru că sunteți colegi de braț. Asta off camera, dar să spuneți o calitate pe care colegul vostru are și voi nu aveți. Da, disciplina, cred că dacă e să nu se contrage, ar fi disciplina. Poți să minți. Apreciez foarte mult ochelarii. Păi cred, la ce ochelari ai tu, mi se pare și normal să apreciezi. Chiar sunt super. Vi recomand, Moscot, scrieți la Romica Romașcu, are cei mai tare ochelari. La Romică. La Romica de la Romică. Romica de la De Ochi se cheamă. Mi-a dat de ochi. Ochelari de două ochi. E foarte bun, chiar e bun numele de magazin De Ochi, jur, că mi se pare genial. Mulțumesc că ați venit, mulțumesc și vouă că v-ați uitat și nu uitați să lăsați în comentarii pe cine să chem la următoarele episoade. Noi ne-am dus! Pa!